Se făcu foc de supărare împăratul socru și porunci numai decât să vie bucătarii să-și dea seama ceea ce au făcut și vinovații să dea morții. Știți ce era? Ea că mireasa gătise toate bucatele pentru tată său, fără sare, ci numai cu miere și cu zahăr. Căci sarnița dinaintea lui era plină cu zahăr pisat și degeaba lua bietul împărat cu cuțitul din sarniță, ce credea el că este cu sare, și punea în bucate, iar în loc să se facă mai bune, de mâncat se făceau și mai dulci, de pe cât era și mai cătrănite se făceau. Atunci se ridică mireasa în sus și zise împăratului socru: Eu am gătit bucatele pentru împăratul ce s-a supărat. Și iată pentru ce am făcut-o. Acest împărat este tatăl meu. Noi eram 3 surori în casa părintească. Iar tata într-o zi ne-a întrebat cum îl iubim noi. Surorile mele cele mai mari, una îi răspunse că iubește ca mierea, iar alta ca zahărul. Eu îi zise că îl iubesc ca seara în bucate. Așa am socotit eu că nu se poate mai multă iubire decât aceasta. Tata s-a supărat pe mine și m-a gonit din casă. Dumnezeu nu m-a lăsat să piei și prin muncă, cinste și hărnicie am ajuns unde mă vedeți. Acum am vrut să-i dovedesc tatei că fără miere și zahăr poate să trăiască, dar fără sare nu. De-aia am gătit bucatele fără sare. Acum judecați dumneavoastră cu minte împărătească cine a avut dreptate. Toți mesenii, într-o glăsuire, găsiră cu cale că pe nedrept a fost fata gonită din casa părintească. Atunci tatăl fetei mărturisi că n-a știut să prețuiască duhul fetei sale și și-a cerut iertare. Fata și ea i-a sărutat mâna și și-a cerut și dânsa iertare. Se puseseră pe o veselie și pe o petrecere de se duse vestea în lume. Tatăl fetei se veselea și nu se veselea, dar socrul știu că se veselea și se mândrea că o dobândit o așa onoră și de viță bună și înțeleaptă și harnică. Încălecai pe-oșa și vă spusei dumneavoastră așa, și încălegai pe o lingură scurtă să trăiască cine ascultă, și mai încălecai pe un fus să trăiască cine o spus.